Să vedem această fază cu Claudiu Belu, centrare în fața porții și Alex Ioniță nu reușește să împingă mingea în plasă. Execută Tony Sefer, puțin peste poartă. Intervenție foarte bună a lui Ciobanu, față în față cu portarul advers și este 1-0. Andrei Ciobanu înscrie. Din nou Costache, șut senzațional, însă puțin pe lângă poartă. Vedem dacă îi va introduce și pe ei Adrian Mutacoma. S-a complicat portarul cu numărul 34, cel care a intrat în repriza secundă, Ildiz Umitcean și Alex Crivac. A fost faultat la marginea careului, așa consideră arbitrul central. Alexandru Albu se pregătește să execute puțin pe lângă poartă. Distignat în centru pentru Crivac. Mai departe, Onea. Dacă va centra, o face foarte bine. Pericol mare și este 2-1. Alexandru Albu. Pasă la Crepulia. Mai departe, Emers. Emers în marginea careului. Îl așteaptă pe Ștefan. Simulează o pasă. Șutul lui Emers și este 3-2. Un șut ușor deviat de unul dintre jucătorii turci. Însă este 3-2 pentru Rapid.